Te trezești de dimineață cu gâtul încordat, cu spatele înțepenit și nu te simți foarte bine. Sunt Călin Badea, fizioterapeut la Body Rehab și astăzi o să facem împreună o rutină de exerciții pentru prima parte a zilei, în așa fel încât să te trezești mai bine, să te miști mai bine și să ai ziua mult mai plină de energie. În această rutină am să te ghidez pas cu pas la fiecare exercițiu, o să cronometrăm timpul de execuție al exercițiilor, în așa fel încât tu să poți face exercițiile simplu și eficient. Așa că rezervă-ți un pic de timp pentru tine și hai să începem exercițiile. Vom începe cu un exercițiu pentru zona lombară, o să facem un stretching pentru această zonă. O să îndoim genunchii și o să ducem picioarele într-o parte. Da, o să ducem într-o parte și o să menținem aici, o să dau drumul la cronometru, o să menținem 15 secunde, după care o să schimbăm partea. Menținem aici 15 secunde. Inspirăm și expirăm, încercăm să relaxăm foarte bine zona lombară, exersând și respirația profundă. O să schimbăm partea, da? O să facem stretching-ul pe partea cealaltă. O să menținem aici câteva secunde. Bun. O să schimbăm din nou partea. Menținem 15 secunde. Inspirăm și expirăm din nou. Nu trebuie să forțăm foarte tare zona lombară. Schimbăm. Nu trebuie să forțăm foarte tare zona lombară. Trebuie să mișcăm cât ne permite mobilitatea la momentul de față. Ulterior, făcând aceste exerciții constant, o să observăm o îmbunătățire a mobilității și ne oprim. Am făcut 2 serii pe o parte, 2 serii pe o parte de 15 secunde, un total de 60 de secunde de exerciții. Pentru următorul exercițiu o să facem un exercițiu de rotație, da? O să facem un stretching pe mișcarea de rotație, o să dau drumul la cronometru 30 de secunde, o să menținem această poziție, ne ajutăm cu cotul să punem presiune pe mișcarea de rotație, nu trebuie să forțăm foarte tare exercițiul, important este să fie un stretching suportabil și o să încercăm să inspirăm și să expirăm cât mai amplu, în așa fel încât exercițiul să fie foarte eficient. Și expirăm, o să menținem 30 de secunde aici. Excelent. Și o să schimbăm partea, același lucru, presiune cu cotul, să creștem amplitudinea de mișcare pe zona de rotație. Inspirăm și expirăm. Ok, o să trecem la exercițiul următor. Următorul exercițiu se adresează zonei gâtului. O să facem un stretching pentru partea superioară a gâtului, pentru zona trapezului. O să punem palma în felul ăsta și o să înclinăm în lateral. Menținem 30 de secunde în această poziție. Din nou, foarte important este să inspirăm și expirăm în așa fel încât musculatura să se relaxeze în timp ce noi întindem. Important e la fel să fie destul de un stretching mai puțin agresiv, să nu apăsăm foarte tare, să relaxăm cât se poate, să nu forțăm exercițiul foarte mult. Bun. 30 de secunde au trecut, o să trecem pe partea cealaltă. La fel încercăm să relaxăm umărul, să inspirăm și să expirăm. Din nou, nu forțăm foarte tare. Încercăm să întindem musculatura la limita suportabilității. Ok, au trecut cele 30 de secunde. Am avut 30 de secunde pe o parte, 30 de secunde pe partea cealaltă. Hai să trecem la următorul exercițiu. Hai să luăm o pauză și să vorbim un pic despre platforma Body Rehab Online, unde ai la dispoziție programe complete de exerciții, precum programul Mobilitate Completă și programul Mobilitate la Birou,
programe complete de exerciții concepute chiar de mine, ghidate pas cu pas, în așa fel încât tu să poți face exercițiile acasă simplu și eficient. Așa că dacă vrei un program complet de exerciții, intră pe online.bodyrehab.ro sau pe linkul din descriere. Hai să ne continuăm rutina! Următorul exercițiu este exercițiul meu preferat când vine vorba de mobilitatea coloanei. O să ne punem în poziția de 4 pedii și să facem 60 de secunde. Flexie, menținem și extensie. Menținem 2-3 secunde la fel. Încercăm să controlăm mișcarea și cu respirația. Pe extensie inspirăm. Pe flexie expirăm. Din nou, nu trebuie să forțăm foarte mult. Important e să mișcăm cât putem noi de mult segmentul coloanei. Toate segmentele coloanei, practic. Lucrăm zona lombară, lucrăm zona toracală și partea cervicală a coloanei. Încă 10 secunde. Bun. Au trecut cele 60 de secunde. Mergem la următorul exercițiu. Un alt exercițiu care îmi place foarte mult este stretching-ul pentru flexorul șoldului, da? Pentru mușchiul care flexează șoldul și de cele mai multe ori acest mușchi este foarte, foarte tensionat din cauza statului foarte mult pe scaun, al anumitor dezechilibre musculare și îmi place foarte mult să-l întind în fiecare zi. O să facem 30 de secunde stretching pe flexorul șoldului, după care o să facem un stretching pentru partea cealaltă de ischiogambieri. O să te ghidez exact și o să arăt exact ce trebuie să faci. O să dăm drumul la cronometru, 30 de secunde. De aici împingem un pic bazinul spre înainte, simțim un ușor stretching pe partea anterioară a coapsei. La fel, inspirăm și expirăm. Încercăm să relaxăm și abdomenul în așa fel încât să se relaxeze și partea de flexor al șoldului, iliopsoasul. Inspirăm și expirăm. S-au terminat cele 30 de secunde. O să întindem piciorul opus și o să facem un stretching pentru partea de ischiogambieri. La fel, încercăm să ne presăm poate chiar un pic pe coapsă, în așa fel încât să intensificăm stretching-ul pe partea opusă. La fel, inspirăm și expirăm cât mai bine. Bun, o să schimbăm din nou poziția, mergem pe flexorul șoldului. Inspirăm, bazinul spre înainte. Expirăm. Dacă vrei să intensifici stretching-ul mai mult, poți să încordezi zona de fesier, în așa fel încât o să simți și mai bine stretching-ul pe iliopsoas. Bun, întindem ischiogambieri. Putem să punem și puțină presiune pe coapsă. Important e să fie suportabil, nu forțăm nimic. Important e să fie cât de cât suportabil stretching-ul. Încă 5 secunde. Bun, și ne oprim. Trecem la exercițiul următor. Pentru următorul exercițiu seamănă destul de mult cu exercițiul precedent, numai că o să poziționăm piciorul din față în alt fel. O să facem 30 de secunde pe o parte, 30 de secunde pe partea cealaltă. M-am poziționat cu fața către voi ca să vedeți mai bine. O să punem piciorul în lateral și de aici o să ne ducem spre înainte un pic. O să simțim pe partea interioară a coapsei un stretching. La fel, menținem 30 de secunde. Inspirăm și expirăm. Menținem aici 30 de secunde.
nu o se simte la fel în față, o se simte un pic spre interiorul coapsei, în partea de aductori. Bun. O să schimbăm poziția, ne ducem pe partea cealaltă, da? De aici piciorul un pic în lateral și plecăm pe stretching. La fel o să se simtă pe zona interioară a coapsei. Inspirăm și expirăm. Mai avem 10 secunde. Bun, ne oprim. Trecem la exercițiul următor. Pentru următorul exercițiu să ne punem din nou în patrupedie. O să punem mâna la ceafă. O să dau drumul la cronometru. O să punem mâna la ceafă și să facem această mișcare de rotație. O să rotim trunchiul cât mai mult și revenim. O să facem 20 de secunde pe o parte, urmate de 20 de secunde pe partea cealaltă. Cât mai amplă rotația. Încercăm să nu forțăm acest exercițiu. Bun, trecem pe partea cealaltă. Poate să fie, poate, un pic mai dificil decât restul exercițiilor pe care le-am făcut până acum, dar este și unul foarte eficient. Bun, ne oprim, mergem la următorul exercițiu. Ultimul exercițiu ne vom pune pe spate, brațele le vom pune în felul ăsta și o să ne ducem în rotație externă și în rotație internă cu umerii. Ne ducem cât se poate de mult, nu forțăm foarte tare. O să dau drumul la cronometru, avem 30 de secunde. Da? Brațele în poziția asta. Ne ducem în rotație externă și rotație internă cât se poate de mult. 30 de secunde. Dacă nu poți să atingi podeaua în rotație externă sau în rotație internă, te oprești unde poți și menții acolo 2-3 secunde și te duci în direcția opusă. Cam asta a fost pentru astăzi. Încearcă să adaugi aceste exerciții în rutina ta de dimineață și vei observa cum corpul tău începe să se miște mai bine și să se simtă mai bine în fiecare zi. Nu uita să te abonezi canalului și să apeși butonul de like pentru mai multe exerciții. Mulțumesc că m-ai urmărit și sper că aceste exerciții să devină o rutină pentru tine în fiecare zi. Așa că mai departe îți recomand să urmărești acest clip.